Astăzi sunt în oraș singură cu fetele, fără copii. Mergem să ne plimbăm cu bicicletele și o să vină să mă ia de acasă, din fața blocului. Ce onoare! Și eu acum acopăr scările pentru că vreau să fac un pic de mișcare. Până vin fetele, am fost până la magazin să-mi iau ceva de băut. Îmi place foarte mult asta. Slim latte. Pa, Olivia, acum e rândul meu să ies pe afară. Hai, ieșim. Pa, pa. Tata Bior a fost. Pa, pa. Hai, Monica, la plimbare. Și mai luăm o fată, nu? Everything I've learned, what is real and fabricated? What is wrong? What is my problem? How can I get out of this world that I created? Fighting the storms in my head. Don't know where I have been. I'm alone, no one to turn to, no one understands. This shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Nu ne mai plimbăm cu bicicletele pentru că s-a desfințat locul ăla de biciclete. Unde de buletin nu știu plimbai cu bicicleta, acum au apărut astea de la primărie. Unde e nevoie să mergi la Spitz, să-ți iei un card și apoi să mergi să-ți iei bicicleta. Așa că ne plimbăm puțin prin Mamaia și căutăm chestii. În final ar veni cam... Știi că faci asta mai vorbim afaceri la... I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know. Monica, ce clătită vrei? Cu gem. De care? De preferat de mole, de zăule, de... Și dacă n-au? Cu Nutella și cu vaniliu. Bine. Deci, Monica vrea clătită cu fructe de pădure și dacă nu are, ceva de Yeah, if I could show you. I don't wanna keep on living this life so faceless. Can't nobody tell me nothing. Made it through the wind and rain. I turned nothing into something. Nu vrei să faci? Nu mă deranjează. Bine. Am nevoie. Deci ne-am luat clătite uriașe, care sunt de două. Cu ce ți-ai luat, Monica, tu? Ceva foarte bun. Cu Nutella, cu banane și cu nucă. Da, mi-am luat și la fel și tu ți-ai luat cu afine. Eu cu afine și am făcut schimb. Ceea ce am făcut cu maniere și cam să fac. Ce? Trebuie să dai în băcică o mănâncă care a făcut gen. Filmezi? E pornit. Trebuie să se vadă textura. Se vadă... Da. Îți ai față de clătite ca să... I gotta do and I know. Can't nobody do it like me. All they do is judge me for who I might be. Ați văzut cum se numește plaja asta? Princess Summer. Summer Club, era și un club șmecher aici, dar mi pare chisul că... Ce frumos! Da, asta e Uite aici ce scaunele. Keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you. I don't wanna keep on living this life so faceless.
să se vadă și inima. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no. Away, and I feel like I don't know my name. And I don't want to live this way. I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless. Care crezi că mi-ar sta bine și îți aleg ție ochelari. Două perechi, începem cu două. Dar eu ți aleg două și tu îi probezi. Deci eu ți-am ales pe ăștia. Ok. Tămii pe mei. Așa. Uite-te în oglindă aici. A, tu ai oglindă acolo de fapt. Nu știu. Hai că nu stă rău. Îmi place. Șmecheriță. Suntem primii ochelari care mi-ai. Biciclistă. Nu-mi plac. Trebuie ceva micuț mie. Ia uite-l. Trebuie ceva mic. Uite în oglindă, să te văd în oglindă. Ai văzut? Yeah, Unknown Brain, Marvin Divine, and we back. În numele Domnului Iisus Hristos. Și Iosif, ca imaginea lui Nu e voie. este cea care s-a întâmplat în prima parte, Genezei, păcatul. Asta și Dar au rămas mirezele de har, nici lacrima fierbinte a Magdalenei, nici vașele de pânză nu mai sunt. Dar în grădina umbrele uitării nu pot percepui acest mormânt. Iată, eu vin curând și răsplata mea este cu mine, ca să o dau fiecăruia după fapta lui. Eu sunt Alfa și Omega, cel dintâi și cel de pe urmă. Azi e duminică, am fost de dimineață la biserică și acum o să mergem să mâncăm ceva în oraș și apoi mergem într-un loc frumos. Am vrut să filmez când ești pe ușă și tu deja ai apărut. Se închide asta. Mai du-te odată. Ia vezi ce am câștigat aici. Ce ai câștigat ea? N-am câștigat nimic, experiență. Păi stai un pic, că poate luăm ceva, că tu ai multe puncte. Nu am data viitoare. Nu! Hai mă, că nu iei pe gratis. Cum să nu? Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ține mami ca o albinuță. Mamacinu! Ești încărcată ca un albinuț? Nu-mi trebuie. Ca un albinuț? Marcelulepi, ia lepi. Mașină de curse, limuzină, Gata? automobil. Ai găsit tot ce trebuie? Automobuz, morcă, autobuz, toate. Tu conduci mașina? Băi, deci am găsit un leu. Nu e leu, aia e frunză din copac. Așa sunt frunzele pe la eforie? De. Băi, chiar seamănă cu un leu. Nu? E frunză de arțar sau ce e asta, nu? Așa sunt frunzele la eforie. La eforie sud mai exact. Yummy! Încetișoară, așa, fără. Zici mie cum e că eu nu pot să mănânc. Că nu mai încape. Eu fac cum îmi place mie, dulce, așa. E bine atunci. Haide, mergi, Sisti. Hai. Holding on to what I know, to everything I've learned, what is real and fabricated. What is wrong? What is my problem? How can I get out of this world that I created? Fighting the storms in my head. Don't know where I have been. I'm alone, no one to turn to, no one understands. This shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no. Away, and I feel like I don't know my name. And I don't want to live this way. I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless. Drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if
if I could show you. 'Cause I wanna keep on living this life so faceless. Vrei să fac poză când privești marea? Stai cu spatele drept. Fundul înapoi. Haide! Haide, întoarce! Păi să fac poză artistică, nu mai mișca. Zâmbește. Așa. Acum suntem pe faleza din Eforie Sud. Este proaspăt renovată și chiar mai au de construit câte ceva. Am fost în vizită pe la niște prieteni. Am mâncat niște mâncare delicioasă, bine, mai mult Serafin pentru că am mâncat la Panda. Îmi place foarte mult aici, chiar mă bucur că am venit. Nu știam că e așa de frumos aici, o să mai venim cu siguranță. Acum ne grăbim că trebuie să ajungem și la Novădar. Yep. Ia uitați ce ale drăguță. Și îmi place foarte mult că au și loc de joacă pentru copii. Chiar două. Și peste drum au câteva buticuri unde poți să-ți iei jucărele. E un loc superb să te plimbi, să te relaxezi. Păcat că e puțin cam departe de unde stăm noi, dar odată la ceva timp merită. Cine vandalizează parcurile? Uite așa. Dar solide, nu glumă. Ce fain. Ce frumos să fii copii. Ești cu copilul în parc? Fugi, fugi, fugi! Hai, baba! Bă, Mangalia să o faceți timp să mergeți. Când plecăm? Ajungem la timp, crezi? Nu știu. Îmi place aici, chiar mai. Îmi place aici la voi. Am ajuns la Novădar. Suntem aici pentru un program de biserică. Suntem în vizită la niște prieteni. Și o să ne bucurăm aici împreună un pic, nu știu, o oră jumate sau două maxim. Și apoi să mergem în vizită pe la ei, poate sau să ne plimbăm pe afară, nu știu. Și o să vedem ce să mai facem astăzi. Nu prea mai am baterie. Nu prea sunt eu cu vorbitul în public, după cum vedeți. Încerc să vă arăt cât mai multe, dar cu vorbitul încă... Depinde. Cred că asta e prima păpușă antică care mi se pare frumoasă. Până acum păpușile pe care le-am văzut așa antici erau nașpa. Uite, la față. Ia uitați ce desen frumos am găsit în camera copiilor. Lipi! Huța, huța, cucrin! Ușor, fată! Mai în spate du-te! Te-ai împrietenit cu Olivia și cu Matei? V-ați împrietenit? Dacă știam... Îi plac astea pufoase. Ușor, fată!
Asta. Și cam așa mă văd eu când filmez, bine, un pic mai clar, oglinda asta e cam mărtarul. Deci, pentru mine fiecare vlog în exteriorul casei e o provocare. Mai ales că știu că cineva ascultă să vadă ce spun eu la cameră. Ok, și de cele mai multe ori vorbesc ceva la cameră, numai că ceea ce spun nu este foarte complex. Spre exemplu, mi-ar fi plăcut să dau mai multe detalii despre locurile în care filmez, despre persoanele pe care le filmez, poate să le prezint și așa mai departe. De obicei cer voie persoanelor ca să apară în vlogul meu. Cei care apar pe lângă și nu le-am cerut voie, încerc să le blurez fața. Nu reușesc întotdeauna. Dacă filmez în public, de obicei nu prea mi iese chestia asta. Acum era 11:30. Am stat destul de mult la Năvădari. Am stat de vorbă cu prietenii noștri, am mâncat pizza, foarte bună pizza. N-am mai filmat-o și pe aia. Copiii erau foarte obosiți și foarte muriți și încercam cumva să mâncăm, să le dăm și lor, sau dacă nu mâncau măcar încercam să-i ținem liniștiți. Deși au dormit un pic după amiaza, dar na. Mi-a plăcea cu timpul să mă perfecționez în a filma, pentru că îmi dau seama că videourile mele nu sunt cele mai complexe și sunt așa, nu sunt cele, dar nu sunt nici cele mai rele. Adică îmi place și continui să fac chestia asta pentru că îmi place și dacă nu mi-ar plăcea, nu m-ar ține. Copiii dorm, Serafim aproape doarme și el. Și Lidia parcă vorbea la telefon. Da. Mi-au mai venit niște produse de pe Shein și mă gândesc să fac și haul-ul ăla. Probabil că o să urmeze un haul de pe Shein.